Are telefon mai bun ca al meu? Nu, clar. Nu, în partea aia. Mamă! Miroasea levănțică peste tot, dar nu o văd. A mentă, de la mine. Nu, mamă, ce... Cu fetele înăuntru. Nu știu, frate, bine. Ai văzut cum e cu două vede? Ai grijă că... Că n-are nimic. Te aruncăm în râpă. Ce să arunci? Ce-mi faci? Faci odată ruladă? Ce ziceai că-mi faci, Bianca? Bă, nu da pe cameră. Știți că e camera. Ostălește-te. Să puneți paie. Hai. Dar aici jos nu trebuia? Mă culcă că pun piatră. Artiști. Vezi, aici artiști, aici muncitori necalificați. Ai văzut? Tot la lopata așa. Tot la găleți și lopeți.
da. Ce mă face tare. Ce satisfying. Da. Gata, nu mai e, nu? Cum procedai să-l îndrepți? Wow. Face la fund și la picioare un pic cam larg. Am o idee, fii atent. Dacă nu merge. Poate că merge. Pun în direcție. Mai bine. Hello. Just a little bit. No worries. You're making the kitchen table? Yes. Oh, it looks nice. Yes, better. Yeah. Give it a shot. Very nice. Very nice. Yeah. But it was refreshing, getting away from the heat. I've never seen anything like it. It's amazing. Can we put some here in the kitchen? Vrei să te ajut? Cred că e ok.
Mamă, da. Și să mai tai. Da. Drăguț! Da, păi asta știu și cum altceva nu știu. E cum să nu e. Ai tăiat prea mult acum. Nu, nu cred că nu strâng. De să nu-ți dări. Cum să nu zici? Spune tu că Păi nu poți să iei alta. îmi dai atâția 1000 de euro pe scândure și nu ceva. Și o bătuvă. Hai să le mai lăsăm un pic. Nu dau pe mașină deocamdată. De pentru mașină cred că trebuie să te duci să tragi apa, nu? De asta am gândit-o.